Oh, tu, iPhone 10, ce ai rezistat eroic 2 ani de zile lângă mine, dar ai decis să-ți dai duhul subit într-o seară ploioasă de început de toamnă. Mi-ai plăcut mult, dar e timpul să spun adio. iPhone 11 Pro lansat de Apple în această toamnă. Telefonul cu cele 3 camere și acel aspect dubios de aragaz. În cutie avem telefonul și pentru prima dată un încărcător Quick Charge care vine cu USB-C la un capăt și cu Lightning la celălalt, că nu se putea USB-C în ambele părți, nu. Mi-ar fi plăcut ca Apple să vină această generație cu USB-C și 5G și așa mai departe, poate și amprentă pe ecran, dar se pare că acest lucru se întâmplă în generația următoare, care o să fie o iterație complet nouă. Până una alta ne mulțumim cu ce avem. Telefonul arată bine, îmi place foarte mult sticla aia mată de pe spate, se simte extraordinar de bine la atingere și nu mai lasă acele amprente hidoase. Nu comentez de cum arată acele 3 camere pe spatele telefonului, că vă las pe voi să faceți asta. În schimb, ceea ce fac acele 3 camere este destul de drăguț. Și să fim sinceri, iPhone 11 este doar despre camere, chiar dacă avem un procesor nou și optimizări în consumul de energie. Calitatea foto-video e genială, sincer să fiu, și ce îmi place foarte mult este că telefonul are și o stabilizare video foarte tare. Asta înseamnă că telefonul poate să înlocuiască cu ușurință un Hero 7 sau un DJI Osmo Pocket în multe situații. Nu toate, dar multe situații. Și e clar că asta e super tare, că e un dispozitiv care l-ai în buzunar aproape tot timpul. Mai nou, și camera din față este 4K. Destul de ok camera. Și asta de, vezi, nu mai faină ca aia de pe 10 înainte, știi? Se vede că îi face 4K. Ce este excepțional în schimb este calitatea video și mai ales foto noaptea. Ca notă, tot ce ați văzut filmat cu iPhone-ul în clip este needitat. Deci, ca morală a poveștii, iPhone 11 Pro este un telefon extraordinar din punctul meu de vedere, dar dacă ai un iPhone 10 sau 10S și nu te interesează în mod explicit camerele acestea, cred că poți să mai aștepți o generație.